Doamne, Dumnezeule fericilor ce grămădească asupra casului meu, și tristăți și mare mărăzesc, dar deși după lucruri teste împotriva ta. Prea bunul e făcut din pătrărat și de cădor și piatra celei cu putere. Băi, stai, n-am de noviaș. Parcă fi sofa de la cimitir, zi mai departe. Hai, zi. Mă, dar nu vorbi așa, mă, când citești cartea în mână cu cartea de rugăciune, mă. Ia uite dacă. Dar nu. Avem un examen la Andu, dă-l, bă, să faci unul rugăciune aici. Stărilor mele, cu grijă de soarta mea. Dar să știi, eu am vrut dau inițial la teologie. Să mă cunoști Dumnezeule pricine fericilor și înțelepților mele și grijă de soarta mea. Deși supăr, dar știu că tu mă iubești și această dragoste și bunătatea ta. Nu vă lăsa să mă... Nu, dar mai vreau ideea foarte. Hai mă, chila. Hai mă, lasă. Ai vreau doar să bătaie case de Deci nu faci mișto. Băi, nu faceți mișto, deci. Hai, mă, serios. Hai mă, serios. Locul! Hai, tu lasă. Asta cu necaz și nefericiri. Cu necaz îmi place. Crezi, ce crezi? Cred la totul Dumnezeu, Tatăl la... Hai mă, lasă-mi. Hai mă, loc. Hai, mă, lasă aici o rugăciune, mă. Striga tot filmă, că după e... Că tu ce la frate. Ia, stigă. Vai, ce bună ești. Vai de mine, sigur nu vezi bine. Boss, ideea să zic eu, că nu vă știu la tine, da? Așa prost cum văd ești bună. Cheile mele sunt la tine, la mine. Nu acasă. Că acum mine a fost protejare. Deci uite ce faci. Pune, mergi. Hai, nu, bine că mergi așa. Eu mă duc până... Hai, mă, zici tu o rugăciune. Unde sunt, mă? A, bă, las țigara, mă. Dan, era Țitorul, făcătorul cerului și al pământului. Stai puțin! Acum! Stai! Dar tu nu știi crezul? Nici eu. Cred în Dumnezeu Tatăl Viitorul, făcătorul Dar pământului. stai! Hai! Hai. Ata tot Țitorul, făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute. Iisus Hristos, mai înainte de toți vecii, Dumnezeu adevărat de Dumnezeu adevărat, nici nu creați. Că în toate s-au făcut. Oamenii, și cu noastră mântuire, de la Duhul Sfânt, și a lăsivit să noi zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a șupat și a înviat la fiecare de văzut. Și a lăsat la cerul și a de la dreapta Tatălui și iarăși va să vie, cu slavă, să judece vii și morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și Sfântul Duhul Sfânt, Domnul de viață făcătorul, care de la Tatăl succede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care le-a grăit cu oroci. În Sfânta Sfântă Sobornicească și Apostolească Biserică, a putut să știți Sobornicească, Nicol. Mă gândesc cu botez că este aia păcatelor, aștept învierea morților și viața ta cu ceva de... Amin. Bravo. Stai așa, vezi ce scrici. I feel so fire. Ok. Fotografie iubit. Da? Hai, Lena. Comprendo che le tentazioni sembrino possiedono chiari, che la purificazione è lo spirito, ma non c'è così. Vi basti sapere quello che dice il Gran San Francesco di Sales, che le tentazioni sono... Io sono cattolica. Che le tentazioni sono così il sapone, il quale diffusioni sui pani sembra il imbranazzo e il verità li purifica. L'anima destinata a reglare con Gesù Cristo nella gloria eterna deve essere ripulita a colpi
di martello e scalpello, este italiano, ma questi colpi di martello e di scalpello di qui di cui si serve il divino artista per preparare le pietre. L'anima eletta, quali sono? Sorella mia, questi colpi sono le ombre. Fiate stai già, sorella mia. Cazzo mio di betono, care fa Fiate stai già. Sorella, ascolta sta. Sorella mia, questi colpi sono le ombre. I temori, le tentazioni, le affezioni di spirito, i tremori spirituali con qualche aroma di desolazione e anche le meserie fischio. Ce vrem? Ești beat, mă? Hai, lor, bea acum, ca să ți țin minte. Nu, că te bag pe YouTube să mor. Nu te văd, să știi. Spate ai nord, să te mănânc. Mă văd în pariu de sinești. Ia uite și pe ăsta. Am, că poți, tu poți. Hai, ce-ai Dă-mă și din fund. A? Da. Păderea. Mira. Încolo este. Hai, bă, du-te de aici cu steroizită, mă. Umflatule. Care te umfla cu steroizi, mă. Și cu proteine din alea. nu? I can make you scream, I can make you love. Hai. Paparazzi, mă. Hai, serios. Ce-ai? Oprește-mă camera. Dar de ce? YouTube. Da? Cât de tare? Hai să mă apuc tare. Lena, vezi că stai Hai, cu ok, târchii. Lorena. Se supără prietenul după aia. Îți promit că te supără. Nu crezi? A-a. Ah, Lena!